Timișoara va fi pentru câteva zile capitala mondială a artei vizuale satirice și a caricaturii. În perioada 16 octombrie-10 noiembrie, Muzeul Național al Banatului, în parteneriat cu Fundația Popaz, Consiliul Județean Timiș și Uniunea Artiștilor Plastici din România, organizează cea de-a 8-a ediție a Salonului Internațional de Caricatură de Presă și Arte Vizuale Satirice. Publicul timișorean, mare iubitor de caricatură, este invitat să descopere lucrările a peste 700 de artiști din 81 de țări de pe 6 continente, care își expun lucrările în cei 1700 de metri pătrați ai mansardei bastionului Terezia. Pe vreme de pandemie, satira continuă și vor fi aplicate toate măsurile de prevenție prevăzute de normele legale în vigoare. Programul începe vineri, 16 octombrie, la orele 16, când este prevăzut vernisajul celei de-a 8-a ediții a salonului.